Nu mai sta pe gânduri dacă vrei să trăiești nostalgia anilor 80. Dă un like și follow ca astfel anii 80 vin peste tine fără muzică. Arată fix ca radiocastofoanele pe care le știi și tu, doar acum au Bluetooth, USB, microSD, ok? Combinația perfectă. Retro la exterior, modern la interior. Scrie-mi în comentarii ce melodie ascultai pe casete în anii 80-90 și dă mai departe cuiva care iubește vibe-ul autentic. Are radio FM pe 4 benzi, funcție de transformare a casetelor vechi în MP3, are și microfon încorporat, deci este o mică mașină a timpului pentru muzică. Casetă. Dacă vrei vibe-ul pur al anilor 80, dar cu funcții moderne, detaliile găsești în linkul din bio.